Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Voi citi din nou din Cartea Esterei, capitolul 2, versetul 12. Și unul zice, încă ești la 12. Da, încă sunt la 12 și se pare că o să mai fim probabil la 12 săptămâna asta, deși chiar săptămâna trecută credeam că trec mai departe, deși erau anumite, cel puțin un element la care mă gândeam, dar am zis nu o să vorbesc despre asta, nu o să ating acest subiect acum, hai să trecem mai departe, dar se pare că va trebui totuși să vorbim despre acest subiect. Așa că, din nou, o să te rog să-ți închei centura pentru că ne pregătim să luăm din nou un zbor. Și pentru unii s-ar putea să trecem prin anumite zone de turbulențe. Pentru cei care ați intrat nu de mult, sau poate de ceva timp, sau și cei care ați fost, să zic, la început, vreau să vă zic, o să postez un link, un channel YouTube, unde am pus chiar primele proteine, chiar și începutul Cartei Esterei. Nu sunt toate acolo, sunt doar chiar cele de început. O să postez channelul și atunci puteți, cei care n-ați prins după, puteți merge acolo, ascultați când aveți timp de unde am pornit deja. Și cei care poate nu le mai aveți, puteți să le ascultați acolo, sau de acolo este și ușor să, dacă vreți să trimiteți un link la cineva YouTube, care nu e neapărat pe, să zic, pe WhatsApp, și pe YouTube oameni pot asculta. Sunt niște frați care m-au ajutat și au început să facă asta. Dumnezeu să-i binecuvinteze, niște tineri și pas cu pas o să mai postăm acolo și să fie ca o arhivă unde poți să te duci și să mai ascult. În fine, dar o să începem din nou să mergem într-o direcție și ce interesant, o să încep chiar cu un verset care l-am citit nu de mult și de acolo să pornim și să ne gândim. Mai zic ceva și încep capitolul. Citez din nou versetul 12. Când te duci când cineva este bolnav și se duce, de exemplu, la un cardiolog care are probleme cu inimă, omul care merge la cardiolog pentru ajutor este un om cu probleme de sănătate, dar omul la care se duce și cere ajutor e un om exact ca și el, cu aceleași limitări, cu aceleași slăbiciuni. Și totuși cardiologul este foarte respectat, foarte bine plătit. De ce? Și de ce cel cu probleme de inimă se duce la cardiolog? Pentru că cardiologul a investit timp în a studia și înțelege organismul uman și în special inima și ce tip de probleme pot apărea și cum poate să fie ajutat. Deci, singura diferența între bolnavul și doctorul e cunoștința doctorului. Și cunoștința doctorului nu i-a căzut în cap. A luat timp să învețe anumite lucruri.
și a stăpânit acele lucruri. Și acum cu cunoștința lui poate ajuta, poate rezolva probleme concrete. Înțelegem asta când e vorba de lucru de zi cu zi. Dar când e vorba de lucruri spirituale, credem în abracadabra. Mulți copii lui Dumnezeu cred că poți să devii un doctor doar așa, fără să mergi la școală. E nevoie de timp în Scriptură ca trebuie să luăm timp să învățăm anumite lucruri, ca apoi să le stăpânim și cunoștința noastră să ne ajute să rezolvăm probleme. Domnul Iisus la un moment dat zice, voi când vă uitați la cer, spuneți că va ploua sau că anotimpul va fi așa, dar nu puteți cunoaște semnele vremii. Cu alte cuvinte, logica asta de deducție când observați, știți când e vorba de vreme și zice, dar de ce nu aplicați asta în lucrurile spirituale? De ce nu puteți observa anumite lucruri și deduce că iată avem anumite semne și iată vremurile care le trăim? Spun asta ca să înțelegi de ce uneori o să stau foarte mult timp asupra unui verset. Pentru că vreau să studiez, vreau să merg mai adânc, vreau să iau timp să analizez. Ia timp, dar făcând asta, mă duc la un moment unde dobândesc o cunoștință care mă ajută să rezolv probleme concrete. Deci uneori pentru unii o să merg, vor considera că merg încet, zic, ești încă în capitolul 2, dar există un motiv. Nu fac o lectură aici. Studiem Scriptura. Ok. Bun. Estera 2, capitolul 12. Fiecare fată se ducea la rândul ei la împăratul Ahasveros după ce timp de 12 luni împlinea ce era poruncit femeilor. În timpul acesta aveau grijă să se gătească, ungându-se 6 luni cu un de lemn. De mir și 6 luni cu miresme de mirosme femeiești. Acum o să mă duc la Marcu și o să înțelegi de ce mai întâi am citit acest text, dar o să mergem la Marcu 9 și 29. Marcu 9, 29. Și citim așa. Acest soi de dragi, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Știu că am citit deja asta, deci nu am uitat că l-am citit. Dar vreau să vedem un alt aspect acum. Acest soi de dragi, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Acum aș vrea să mergem încet și să ne gândim la câteva lucruri aici. Să vorbim puțin de acest soi. Domnul Iisus spune, există un soi, deci sunt mai multe soiuri de dragi, există o anumită soi, există o anumită categorie care nu pleacă, adică nu poate fi scos de ucenici, în cazul acesta, decât prin rugăciune și post. Și am vorbit deja despre asta dintr-un anumit punct de vedere. Acum aș vrea să vedem un alt punct de vedere. Și anume, acest soi de dragi nu sunt nici atotputernic, nici atotștiutor, nici, ca să zic așa, omniprezent. Adică nu putem să le dăm puterile, de fapt, care le deține doar Dumnezeu, care l-am citat aici. Atotputernic, omniprezent, atotștiutor.
sau omniscient, sau cum se zice. Deci ce vreau să spun? Acest soi de draci au putere limitată, au cunoștință limitată și chiar acțiunea lor este limitată, în sensul că nu pot să fie, nu sunt peste tot. Și atunci întrebarea mea este următoare. Cum acei soi de draci știu de cine să asculte și nu? Cum ei știu la cui să se supună? Cum ei știu, uite, dacă asta ne zice pleacă de aici, trebuie să plecăm. Dacă asta zice pleacă de aici, nu plecăm. Cum ei își dau seama? Crezi că cumva ei zic, stai puțin, cine ne-a zis să plecăm? Asta, hai să facem o închetă. Cât timp s-a rugat? Bifați acolo orele de rugăciune. Cât timp în următorii 6 luni a ținut post? Acum vorbesc ilustrativ. Bifați acolo să vedem. Hai să facem sumă. Și apoi dacă văd ei cumva, uite, suma rugăciunilor e, da, totuși, a depășit media națională. Sau suma media postului, a depășit media oameni din regiunea lui, cred că se cuvine să ascultăm de el. Nici de cum. Pentru că ei nu știu tot. N-au cum să zică, uite, știm, tu ai postit atunci, tu ai postit atunci, tu ai postit atunci, te-ai rugat așa, așa. Nu sunt autoștiutori. Și atunci, cum ei știu de cine să asculte? Nu putem să ne punem întrebări. Dumnezeu ne-a dat această abilitate să punem întrebări și ucenici puneau întrebări. Chiar ce citim acum este rezultatul unei întrebări. Deci pot să pun această întrebare. Cum ei știu de cine să asculte? Și de cine nu? Că se pare că nu doar trebuie să te prezinti ca și creștin. Nu doar trebuie să te prezinti ca și ucenicea lui Isus. Nu doar trebuie să spui numele lui Isus. Se pare că nu asta le impresionează mai întâi. Se pare e altceva. Dar cum ei știu de cine să asculte? Ei știu din cauza unt de lemn. Și chiar dacă acum nu faci, unii ați făcut deja conexia, alții nu, e ok, o să mergem încet, dar ei știu din cauza ceea ce Scriptura numește unt de lemn. Bineînțeles, nu unt de lemn care l-ai în bucătărie. Nu unt de lemn bunică aici, nu e vorba de unt de lemn bunică, dar există unt de lemn. Din cauza unt de lemn, ei știu de la cine să asculte și de la cine nu. Din cauza unt de lemn. Deci, în următoarele zile vom vorbi despre unt de lemn. Dar există o altă expresie pentru a vorbi. O să încep probabil mâine să vorbesc despre ea. Dar azi o să mă opresc aici ca să nu fiu lung. O să încerc să merg așa încet ca să fie bine pentru toată lumea. Deci, azi termin cu această întrebare. Da? Și cu răspunsul care deja l-am dat. Cum acești soi ei știu de cine să asculte? Nu fac anchete câte rugăciuni ai făcut, cât timp ai postit. Nu asta. Există altceva care este destul să le dea răspunsul dacă trebuie să asculte de tine sau nu. Și acel ceva se numește, are o legătură cu un de lemn. Dar mâine vom dezvolta. Astăzi
doar începem să pornim. Dumnezeu să te binecuvinteze.